across the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running low. Hold on, don't let go. Running, running low. Keep running. Așa, am intrat direct în joc. Să dăm așa să deschid cutia. Suntem aici, am vedea dacă câștigăm. Cât avem? Să mor eu. Nu avem timp, ne putem face. Așa. Avem și vindem asta. Nu e chiar așa problemă cu bani. Te chidăm la altul. Vedem care câștigăm. Asta aproape n-are nicio șansă. V-am spus eu. Sper să câștig. O cutie de diamant de ăla, cum câștig alții. Pe 18 bun. Ah, nu! În ce hal am pierdut tot. Mă mor eu. Ne vedem, dăm la campioni. Vedem ce mai câștigăm acum.
Fugi, fugi, hamster. Oh yeah. Yes. Would you like to dita mai sare? Cred că le dau un damage. Yes. Ce ochelari are ăsta? Ce avea ăla? E mort băiețașul. Vă zic eu din prima. Și ai văzut și dita mai are și n-avea damage mare ca minim. E pe ce unde-s eu? Uite-l pe 7, bun. E bun. Hai deschidem cutia. Mai multe tâmpenii. Așteptați o leacă. Gata? 700, vedem, cât avem? 1000 și ceva, dacă fac așa, așa. Dacă fac așa cu asta și... De cât are asta? Asta așa și... Eu leg mai bun asta, așa. Ba nu, asta e mai bun. Dacă bag așa, yes. Atunci vine masă, bam. Bam. Acum băgăm așa, bam. Băgăm așa. Băgăm o leacă încă una în viață, 5. 6000. Dacă te vedem mai am bani, dacă îți vin sticlă, asta că n-am. Asta să-mi place, ok. L-am vândut off. Banul e aici. Yes, gata. Net așa. Băgăm așa. Tot 3. Hai că-i dau. Vedem încă o dată la campioni. Acum și intru pe Minecraft. Intrăm pe Minecraft. Mă bate! Probabil mult pe... bagă în rachete. Uite cum mă bate ăștia. Rachetele voastre. Nu este ușor. Ar 4000 în vârf voi. N-am nicio șansă împotriva la asta. Hai că aș să-și termine să-mi dă și înapoi. Tu nu poți să dau. Hai că intru pe Minecraft și ne întoarcem acolo pe Minecraft. Vedeți? Mă întorc pe Minecraft. Acum voi vrea să fac. Așa, survival. Mă scrie. Ce scriem? Casa. Așa, casă. Mai am pagini. Ca să nu rătăcesc.
Așa. Și ne-a spawnat într-un loc foarte frumos. Pe pagile. Așa. Alea că văd aici de chis cărbunii. Nu fac tânăc. Uite acolo. Acolo nu văd nimic. Așa. Nu, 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 nu. Nu, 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 lasă-mă pace. Hai că e bun, facem un târnăcop. Luăm niște piatră. La fix dintr-o grotă de aia. Fac târnăcop de piatră, unde aici fac. Am fac un fanal aici. Așa și o cutie. Am zis lăsa astea. Loc. Și ce o mină. Așa vreau să facem o mină. Și că lăsă asta. Dacă e aproape ce să fac? Mina aici. Sper că nu se vede nimic pe filmare. Nu, deci facem bete, nu păuntul ăsta. Ce ne știu torcelii, nu unde este torcelii. Mergem așa, până fac. Mi-i de la care coboară așa. Așa, serul ăsta. Nu avea nevoie de tot carbonul, tot aerul, tot de la început. Coborât așa în jos, frumos. Nu știu cum asta. Și aveam 2 XP, e bun.
tot. Cât bun. Dar eu fi mare asta. Ce să măcar un stat de harmonisă. Mergem în cealaltă mină. Cred că acolo o să găsesc iron. Hai să urcăm sus. E cazul ceva aici scund. Nu. Punem o portă aici, torcerina. Îmi place torcerina. În loc de torțe. Sau lumini. De acolo să mă urc. Ce este acolo? Mă bloc aici. Apoi mergem sus. Pac. Să nu văd nimic. Văd iară nimic. Și până ce portă. Deci câmp frumos cu floricele toate. Eu nu caut floricele, eu caut iron. Yes, cum se cheamă el. Da. Că n-am crezut și eu că găsesc ceva. Tot am găsit ceva. Nu mai mare. Mai trebuie medbici. Dar găsesc fier. Am găsit un ciuciu. Deci în partea asta am găsit apă. N-am nevoie de apa asta. Pun și acolo un cub. Scură tot apa. Iron. Am mult mai mult iron. Nu! Nu mai am viață. Dar vreau să nu mor aici. Tu mai lipseai. Trebuie să bat. Vedem că ceva bun. Hai să merg acasă, te-ai pe unde era acasă.
faci noaptea să nu nimic de mâncare. Asta e metodă de a supraviețui. Cum așteptăm, uite să fac așa, să-mi iau. Mor. Dacă nu vrei să mă lăsăm, faci și eu să mă joc. Am întâlnit pe acasă, cu acolo un gropul meu. Ia! Bagă viteză! E măsuri. Ce-am scăpat? Dar cât pe ce să mor cu itemele astea? Dar cam... Ce item? Nu am nicio item. Bam, bag așa. Nu trebuie să mă așa. Uite ce voi sta. Ce va fi casa mea până când se va face prospătioare. Așa. Nu acolo. Nu fac acolo. Fac și acolo și acum străvim. Să ardem niște iron. Așa, punem astea în cutii. Eu mi-am aflat o problemă. Stai că am o idee. Fac. Bun, punem asta. Ce casă? Economisesc într-un fel, oricum nu prea voi avea nevoie de. Dacă fac o turnacou de iron și altele, atunci mă voi descurca. Sper că v-a plăcut melodia la început. Melodia e preferată mea. Și aveam 3, aveam, adică
4, 2 bețe, mai eu 2 de apă, pac. Pac, pac, facem topor, facem și bețe, lopată. Încă un și-mi fac până cât. Așa, și turnă cop. Pac. Nu punem și pe ăstălalt. Nu mai fac. Nu mai facem încă o lopată. Deja am lopată. Mai așteptăm pentru încă 2 ore. Îmi fac apă. Îmi fac o găletușă. O foarfecă. O sabie. Gata. Punem un cărbune. Îl punem toți. Punem sabia. Mai așteptăm încă 3 iron. Acum avem 2. Aș bucățica asta. 3. Facem o găleată și un farfec am nevoie. Băieți, îl voi pune așa. Ne organizăm o leacă. Pop și lopată, găleată. Și aici ce farfec. Scuze-mă. Nu voi aștepta nu mai așteptați o leacă. Eu pentru ce să mai aștept? Să mă sapă așa. Cât se păjește ăla. Direct gravel tras, dar eu nevoie. Dar ăsta e cel mai urât. Trebuie să încă niște cărbune. Îl iau și pe ăsta. Ca să-mi fac torcerino și altele. Păjesc cărnița. Ironul. Dacă mai găsesc iron. Acum vorbeam despre iron și am dat de iron. Foarte faină chestia asta. Și încă cât iron? Nu așa uite eu sper la diamante să găsesc diamantele cele mai bune. Dar de unde e diamante? Diamante se găsesc cel mai greu. Uite așa, săp. Adică sparg, tot în jos. Gazul tău. Nu gravul tău, dirt-ul. Am dat de mult dirt. Gata, terminat. Iron. Mâncarea pe gata. Trebuie să-mi dau aici un lucru acolo. Îmi dau un spawn point.
Îi pun aeron la prăjit. Băgăm aici bun. 64. Uite așa. Așa și văd dacă merge. Da. Dăm slash sp a w n p o n t merge? Nu. Tachil câi slash sau a il să meargă slash il erau nu merge să moară. Hai că mă minez în continuare. Uite, YouTube cu alt iron, nu? Da. Cred că ne facem full iron azi. Și acum mai cu șolecă. Să vadă că la întâlnire pe filmare nu se vede. Și tot să vadă abonați mei ce fac. Iar chiar bun dacă l-am știu. Ăsta. Cum se face pickaxe de iron? Lapis, lapis, lapis lazuli, lapis. Am găsit lapis. Ce înseamnă lapis? Enchantăm, găsim diamant, pe aceea obsidian nu e ușor de găsit. Poți să-l faci tu obsidianul. Tornă de apă peste lavă. Faci obsidian. Facem portal, mergem în nether, luăm nether quartz, facem casă și etc. Facem multe dacă mergem în nether. Luăm glowstone. Da, acum să găsim și diamante. Nici cu mâncarea nu stau bine. Încă o leacă vă spun direct de acum. Apoi ce fac? Să vin dacă cu zi. Să pleca de nimic. Să plecăm de tot. Ce se poate despre noastră pac? Zi, hai repede finalul. Ia, ca să trebuie cu toate. Piatră, nu cu două. Așa, bine. Am plecat de aici, nu stau niște mâncare. Sau niște lână măcar. Stai, unde mi fac? Bucuță pe aici, încă dulcă. Copaci. Copaci. Am ceva că nimic. Găină.
Nu mereu jocuri video, să moră. O lână, de mâncare. Sau dacă nu, o să mă dau pe difficulty 0. Îmi va crește hrana. Ce văd acolo? Purceluș. Am repede, deci că m-am băgat și eu în apă ca un dobitoc. Fugi. Chiar tare. Fugi. Îmi scapă porcii. Șoi. Mai întâi eu porcul. Am nevoie de mâncare. 2, nu știu oare. Adică nu omorăm, răspunde. Câtă lână. O bucată. Pun aici. Dăm tu lâna ta. Ce mai vedem ce? Uite, gata, nu mai mă dau pe game mode 0. Pe game mode 1 să-mi dau mâncare, am mâncare. Și lână destulă. Ne facem de-a 4. De unde ești? Nu m-a fugit. Nu-ți fac nimica. Nimicuță. La găină, da. Ce gândăm că tu mi-ai dat? Cealaltă frate. Sortă nu mi-a dat. Domnule Purcel, dăm ceva. Pac. Luăm topor, noi tăiem niște copaci până când prăjește. Măcar 2 în loc de asta. Așa se joacă. Fie că nu sumă. Ce frumos arată acolo, stai să vă arăt și eu. Uite acolo, așa, de căpăcei, de măr, de mâncare. Îți facem măcar un stack de lemne și nu suntem fericiți. Putem pleca, putem facem căsuță, vă rog să nu uitați să apăsați un like. Eu sunt Alex. Sper că vă plac videoclipurile mele. Cu Minecraft. Dacă mai vreți, nu uitați să lăsați un comentariu ce vreți să fac în Minecraft. De asta cu sisteme nu mă prea pricep și nu concentrați, nu mă prea pricep cu sisteme. Dacă fac asta mai bine. Bine. Faci noaptea. Faci noaptea. La mâncare. Punem masă aici. La parc. La ghian. Pac. Așa.
Am nevoie chiar și mâncarea câte una și viața câte una. Eu cât am crezut că se face deja, nu se întâmplă nimic. Ba da, sunt. Mi-au tot și am plecat la drum. Mereu noi ne scoatem o marcă, leu. Fac mică de mâncare, nu. Care mai mult, două, asta eu. Deci o să ne luăm de la tot apă. Nu pot să mă abțin. Fac eu mâncare. Drum. Nu pot eu? Da. Da, să ce am de copăcei, de chipul și așa. De iarba asta. Mi-e important mâncarea. Sabia și toporul. Ce mai trebuie să aruncăm? Că n-am nimic. Hai să luăm cărnituri la găină. Iarba. Așa. Uite o văcută care... ce planetă e. Bă. Yes! Yes! Am găsit un sătuc. Nu mai trebuie găini, nici vaci, nimica. Păi găsim o de aia, cum se cheamă, cum se cheamă, ferăria. Așa. Mai trebuie să fie ferărie. Poate vom avea un noroc, găsim diamante în ferărie, că ăștia diamante în ferăria lor. Hai, trebuie să fie o mică ferărie aici. Asta nu e ferărie. Nu e ferărie asta. Sau voi n-aveți. Dacă n-aveți, am plecat. Ne luăm rămas bun. Adică nu plecăm de aici. Că avem mâncărică. Unde neba vă este? Alahu! La urmă eu tot le fac tot asta. Eu până la urmă tot las tot. Las ce am aici. Cine a fost ăsta. Bucata de lemn. Asta. Ce mai ne-a fost asta. Stai și în loc. La mâncărică. Ce să-i știu cu tot? Tot cartofii care avem, pang. Man, am vrut cu păsar și eu. Am putea să mi-au gândit așa. O să fie mai bun. Deja făcut. Cu mare. Uite, am o mică întrebare. Nu cumva asta este greu aici? Nu. Am o să activați asta. Nu știu, nu răspista. Cred că n-au ferărie. Ferăria aveau diamante, am făcut un pic de diamant, portale, nether, doar gura. Ca să nu mai întâmplă o dată. Prea lene. Deci e cald. Cu măr, mă duc mărul meu.
Ăla e meu, mă rog, ăla e meu. Care fac viață. Fac. Așa. Nici nu zici așa. E tot listă tot ferma la ăștia. Pac, pac, pac. Sădiuca noastră aici. Plecăm, ne facem o căsuță la plajă. Stăm liniștiți. La mare. Bă, lavă, bine. Se tot anul ăsta. Era aici, uite. Pac, am luat-o. Așa. Am spus străinii. Pac. Pac. Nu, nu avea acasă. E cea mai sigură acasă. Iar desigur e lavă. Mai facem încă două gulete. Eu o să cu mine. La niște pietrăcică și în sus. Trebuie să dăm capul în lavă, nu? Oare de unde curge mult lava asta? A, ui, sar. Așa. Iar mă pun. Așa. O să vreau să-mi fac o casă fix aici. Nu voi face mare. Că nu-mi place să o fac mare. Adică mie îmi place să fac mare, dar n-am cuburi. Uite. Pac, pac, pac. Da, să-mi spun patul, spun, spun. Acolo trebuie să spui. Neapărat trebuie să spui acolo. Și aici. Credeam cu lopata. Plouă. Plouă, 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 plouă. Facem noapte.
foarte șmecher. Brane. Ce bune. O cârlă de lemn. Așa. Fac. Cât lemn am făcut? 64, 64. Luăm 4. Punem 4, domine. 64, 64, punem 4. Punem pac. Cam așa, aici va fi ușa. Practic de acolo. Și pac, pac, pac. Porește. Nivele vreau să fac la casă. Numărul 3. 1, 2, 3. La duce. 1, 2, 3. Așa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Și o venim cu lemn. Pac, pac, pac. Punem fonal jos. Unde crafting-ul? Așa, adică unde e fonalul? Pac, punem așa. Pune aici 22 de cărbuni. Mi s-a pus 64. N-am nimic. Nu lopata. Unde e lopata aici? Am și nisip. Tot de aici. Noi nisip pentru geamul. Și așa, și așa. De aici. Mic. Așa. Mergem să punem prăjit. Acum ne apucăm să facem niște, cum se cheamă, nu slabă, două de astea, 20, cu ce mai face de asta? 42. Luăm lemn, asta, și ne cocoțăm sus. Punem pac, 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 hop, pac, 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 pac. Nu, așa. Nu mor eu. M-am spălat toată ziua în căzut astăzi. Și o camera am căzut. Dacă de-am furat asta, nu știu ce făceam la mine. Ce să-i fac? Tocmai face așa de neîndemânatic să cad. Mie trebuie să fac ceva. Acum,
Așa. Noi facem vreo... Cât avem? 4-15? Bun. Bun. Aici nu-i bun. Acum e bun. Bun. Bun, bun. Bun. Păi facem acum. Da, așa și facem. Nu acolo. Nu, sus. Așa, pac. Așa. Uite așa, nu? Aha, pac. Cum pun eu... Stați o să văd ceva. Ah, pac. Uite că am băgat modul unde arată este sus, este jos, sus. Stai să vă arăt cubul ăla întreg. Tot aici, vezi? Uite, aici e o dungă, nu se înțelege. Care să arăt care e sus, care e jos. Te arunc să contur de... Cât era scad. Punem. Ia să arăt frumos. După căsete mele. Poți să fac așa frumos, arate căsuța mea. Lopata unde ești? Unde e lopata? Unde e? Asta mi-a tot arătat. Nu. Acum punem asta. Toporul. Punem în loc până acolo. Uitați alea când îi pun. Nu ajunge nici asta. Uitați de acolo. Continuăm cu... Punem așa la colț. Așa dați alea cum sunt cineva. Am întors. La treaba mea. Și mai avem un slab. Ne la fel și pe asta. Și așa merge.
care acum. Bine, încă nu puneam acolo. Stai la loc! Uite-mă, uite. Nu trebuie să pun eu slab-ul. L-am pus. Și așa, îl luăm și jump. Așa. Tot puteam să o continuăm să facem încă zi. Așa. De 4. Mai facem încă 2 lune. Încă 2. Și încă 2 cupe. Că le voi pune așa. Dăm tot. Lapis 45. Ne-am scos un băț. Nu putem coloca, da. Cred așa. N-am mai făcut ușă. Uite așa, pac. Am 13. Vedem, punem un cont. Unde am meu. Merge 2. Așa, 2. Până punem dirt. Uite așa. Uite așa, punem și aici. Nu știu ce. Mă punem și aici. Bam. Așa cum punem așa, așa. Punem așa. Nu am balele, mă. Nu mă gând. Așa, punem nu punem o strat. Și punem așa. Arată frumos. Am început la un tronăcop de lemn, am ajuns la un tronăcop de... După aceea la tronăcop de piatră, iron, casă făcută din sticlă. Așa nu joc Minecraft, în doar câte minute, vreo 3 minute, maxim, asta, că am mai jucat și altele. Uite așa aici. Pac. Geamurile tale. Cred că îmi fac 20 geamuri de astea așa.
În continuu ia sparg geamul. Noroc avem aici infinit geamul. Nu mai avem infinit, gata. O facem încă așa, acolo. Nu ne mai trebuie 4 joc. Și nu e nimic, mai punem asta. Deci nimic. Băi, fac! Nu, eu am zis. Eu am zis, fac! Fac! Fac și aici. Fac și aici. E cum arată? Fain, dar o să mă arate și... Mi-a făcut un strat. Unde putem pune. Nu cauce așa. Nu știu ce fac. Dar mă migră să fac așa. Nu mă cauce, mă pun așa. Nici fac o asta, 35. Se voi folosi la fermă. Voi face fermă. Da. Am să facem ușă. N-aveam ușă acasă. Fac unde ușa. Nu mai dă să mă duce 3 uși în plus. Uite așa. Să joacă mai încă. Pac, deschidem. Pac, închidem. Băgăm totul în cutii. Nu târnă coapele. Iron, găle de lavă. Mâncărică. Nu mâncărică o mănânc. Pac, pac. Piatră, găle de lavă, iron. Așa mă punem asta la prăjit. Mâncăm. Pac. Mutăm patul. Hai să deschidem. Să nu-ți poți trage în color. Uite așa, acum să ne facem o fermă. Vreau să fac o fermă șmecheră. Luăm tot geamul, tot bețe. Facem una de aia de ăsta. 2. Nu morcov. Ce e aici? Înapoi. Treci la loc! Ne băgăm cu craftat. Tot de alta. Piatra am pus înapoi. Uite, păstălan, păsund. Unde de aici? Pac. Pac de așa. Aici o să ne facem fermă. Nu o voi face mare. Am uitat. Neghiob. Ca de obicei. Încă vreau să fac cât găleți. Dar nu mi-a luat aer. O găleată voi vreau să face. 1, 2, 3. Bac. Apoi o fi băgată aici. Și se va duce. Cam până aici va fi fermă. Da. Luăm o găleată de apă. Ce fac? Facem aici o apă infinită. Unde? Aici. Pac. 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 Ce am luat? Nu!
A, nu, chiar nu. Cred că eu cum nu mai eu asta. Așa, uite. Mai am nevoie de gălbeatul, fac. Aici, de aici luăm, punem aici. Nu știu nicio fel de asta. Mă voi lua și eu asta și pun, fac. O luăm, fac. Așa. Mai luăm asta. Ia fac noaptea. Mă cam satur noaptea. Am rămas fără lemn. Mai mă culc așa. Așa, tățăleacă, că cheșoi. Episodul. Așa. Mă, tot voi fac așa. Mai am niște lemn. Încă așa, fac. Ca așa mai... Stai, pare aveam ușa aici, bă. Așa. Fac o intrare cu două uși. Să fie frumoasă. Asta. Am pus 1, 2, 3. 1, 2. N-am mai făcut intrarea cu două uși, bă, da. Stai cu... Așa. Fac. Și fac țin până laterale. Se arată frumos. Acum venim cu un star de sticlă. Așa. Nu acolo. Cred că n-am sticlă infinită. Dacă aș avea, aș face castele cu sticlă. Dintr-o bucată de asta. Există mod unde poți să pui ceva la prăjit și triplește, îți faci ceva cu sticla. Sau multești. Cum punem? Nu știu. Gata. Nu acolo. Asta așa. Aici închidem și noi live-ul. Nu uitați să lăsați un like și un share, să distribuiți la prietenii voștri. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați butonul de like. Noi ne vedem data viitoare.